fac greve pe feliuțe. Astăzi șoferii, mâine contabilii, poimine electricienii. Numai Vlăduță Năchescu nu face grevă, ăsta de la Dolce nici n-ar avea motive. Dacă vreți să știți ce e aia grevă, vă propun următorul scenariu. De pildă în Franța. Îi vine vreo idee trăznită cuiva și zice ziua de lucru se va mări, de la 8 la 12 ore. A doua zi nu mai intră nimeni în țară și nu mai iese pentru că e paralizat tot. Aia se numește grevă. La fel și în celelalte țări mai spălate la fixonomia obrazului, astea nu-s greve. Bine, noi știm că șefii sindicatelor sunt înregimentați politic, au alte interese. Bănuții sindicatului sunt numai buni, de manevrat, și pe o parte și pe cealaltă. Așa că nu vă speriați, nu o să dureze mult. Spun asta pentru cei care nu fac grevă, adică pentru șomeri, e ce să facă săracii. Nu o să dureze mult și nu se va finaliza nici cum. La Steaua văd că lucrurile merg din ce în ce mai bine. Da, dar știi că e avantajul cu greva asta? Mai se vorbește despre tine. La noi sindicaliștii au și ei mintea unui copil de 5 ani. Ei se inspiră din ce fac sindicatele din alte părți, dar nu știu să aplice. Asta e. Și copilul, dacă se uită un copil de 5 ani la un film de Hitchcock acum, poate că are coșmarul noaptea. Dar nu știe să... Mai mult de atât, dar nu va reuși niciodată să desprindă din filmul respectiv. E senzația asta e cu greva la noi. Poți să faci, dar în orice caz nu se folosește la nimic. Și oricum contextul este atât de îmbâxit. La ce mai rezolvă o, ce rezolvă o grevă în România în momentul ăsta? Eu nu zic că sunt inutile, dar modul în care se pune problema cu astea, cu... e depășită, tată. Păi trebuia făcut o grevă din asta prin martie 90, care să țină până miercurea trecută. E, dacă făceam una din asta, eu zic că eram într-o altă situație. Păi nu, că în perioada aia românul avea alte preocupări, să aducă țigări, să aducă blugi din Turcia, lănțișoare și inele de aur, ghiuluri. Am crezut că a fost și greva ălora de la Murat și Ortadoglu. Da, cred că la un moment dat au blocat și aia ieșirea din gara de nord. Păi tocmai da, că le luaseră la vamă niște blugi. Le luaseră și plus că mulți dintre ei erau bolnavi, săracii, la o penicilină. La Steaua vă